Dar eu vă spun foarte clar, până la urmă vorbim de un partid, Partidul Național Liberal, care are structuri, care are primari, care are aleși locali, care au oameni care respectă totuși valoarea autentică și vorbim despre un candidat, Nicolae Ciucă, care e un om cu școala făcută la timp, un om care a terminat șef de promoție Academia de Înalte Studii Militare, un om care după ce a terminat studiile și a început cariera sub drapel, sub jurământ de credință față de patrie și poporul român, un om care și prin natura meseriei, adevărat, a participat în teatre de operațiuni punându-și chiar viața în pericol, este un om care a performat în carieră, care s-a ridicat pe treptele profesionale prin excelența desfășurată până la cel mai înalt nivel, a fost șeful batalionului 26 infanterii, vorbim de Scorpionii Roșii, vorbim apoi despre faptul că a fost comandantul Divizia 2 Getica cu sediu la Buzău, ulterior a devenit șeful SMFT-ului, a statului major a forțelor terestre, apoi a devenit șeful marelui stat major al armatei, ministrul apărării, prim-ministrul României. Deci, dacă vedeți, nu doar în cariera militară, în care oricum nu poți sări pași pentru că e o dezvoltare profesională naturală și nu-ți permite să sari pași, dar și în cariera politică a făcut pași într-o zonă în care a promovat pas cu pas și a ajuns în acest moment ca un candidat, ca un om care este credincios, respectă familia, e un om de cuvânt, e un om de onoare. Că n-are veleități majore de politician, e firesc, pentru că dânsul face politică de 5 ani și are în spate carieră de 35 de ani profesională, în timp ce alții au cariere în spate de 4-5 ani profesionale și 30-35 de ani de politic. Unde se structurează omul mai bine? Atunci când are un background profesional care le recomandă și prin excelența în activitatea profesională. De aceea noi nu avem o problemă, avem într-adevăr cel mai bun candidat pe care îl susținem din punct de vedere al calității profesionale, umane și care va fi viitorul președinte al României.